După ce proiectul aurifer de la Certejul de Sus a fost oprit, administrația locală de aici și investitorul privat o iau de la capăt. Primarul comunei, Adrian Petru Câmpian, spune că procedura pentru obținerea unui nou plan urbanistic zonal este reluată, în speranța că mineritul din zonă va fi resuscitat și sute de locuri de muncă ar urma să fie create aici. Mai putem vorbi de resuscitarea mineritului în comuna Certejul de Sus? Cu siguranță da. După ce s-a obținut această sentință definitivă prin care a fost anulat planul urbanistic zonal adoptat în anul 2010, în anul 2020, în acest an, în urma discuțiilor purtate cu reprezentanții SC de Vagoldesa, s-a ajuns la concluzia că vom relua procedura și pe care de consecință domnilor vor formula solicitarea pentru emiterea unui certificat de urbanism, urmând să se desfășoare toate etapele prevăzute de lege în sensul obținerii puzului cel nou pentru minerit în zona Certejul de Sus. Exploatarea minereurilor aur-argentifere din perimetrul Certej. În sarcina mea ca de emiterea unui document ce se numește certificat de urbanism. În prima etapă, urmând ca toate acordurile și avizele necesare promovării puzului să fie puse la dispoziție de către investitor. În principiu, numărul de posturi promovate în mod inițial rămâne același, cu mențiunea strictă că accentuăm discuția pe orizontală. De ce? Pentru că vor fi mai multe locuri de muncă generate probabil de dezvoltarea orizontală, în sensul în care vor fi și alte societăți care vor fi nevoite să vină pe plan local pentru ca să satisfacă cererile unității miniere. De exemplu, oxigen necesar procesului tehnologic. Ei promovează niște proiecte extraordinar de bune în momentul de față. Mai întâi, activiștii de mediu au reușit să blocheze proiectul aurifer de la Certejul de Sus al companiei. Ulterior, aceasta a fost atacată în mai multe procese, iar de fiecare dată a dovedit că respectă legea. Curtea de apel Cluj a anulat în 2021 proiectul urbanistic de la Certej, care stătea la baza autorizării minei de aur. Ultima cale de atac, revizuirea, a fost și ea respinsă de Curtea de apel Oradea. Astfel, rămâne de văzut dacă noua încercare de redeschiderea mineritului va avea sorții de izbândă sau nu.